Am răspuns, adică, sau cum să zic, am spus da propunerii sau mesajului trimis de doamna, e doamna Anca Pintilii, mereu, deci Pintilii se scrie, deoarece domnia sa mi-a scris în mesaje că are în bibliotecă niște cărți de ale mele și că vrea să vină la Zürich pentru ca să-i dau un autograf. Într-adevăr, știind acest lucru, am luat și eu o carte de acasă, o carte de editoriale și astăzi am primit-o, am întâmpinat-o la tren, am făcut-o la tren la ora 9:28. Linia, peronul 34, 34 de linii au ăștia, da? 34 fără flori și sigur, domnia sa a făcut un efort uriaș, stă într-un stat de lângă Geneva și a făcut 3 ore și ceva, deci s-a spălat dimineață. Gândiți-vă și noastră că era neomenos sălbatic să cum să zic, să nu dau curs unei cereri unei doamne, unei urmăritoare dintre și a emisiunii mele și a mea la Mare Stucă, care venea de la o asemenea distanță. Și i-am făcut și eu un cadou, pentru că domnia sa a venit cu o carte că la care citea de-a mea zigzag printre gândurile mele, mi-a arătat și însemnările făcute cu creionul, ba chiar și acel dispozitiv pe care l-am eu, pe care la care pun, ea pune, ea scrie, ea face subliniere cu creionul. Și avea și povestitorii. I-am dat și pe această carte de dedicație, i-am dat și pe cartea adusă de mine de editorialele din 1910 și am făcut cadou un mers împreună să bem o cafea la Cafeneaua Odeon. Deci era un eveniment. Bine, în felul ăsta am împinat și plăcutul cu utilul, pentru că oricum voiam să ajung la acea cafenea. Dimineața am primit un mesaj prin Cora Muntean, de la un urmăritor, ia să vedem că e foarte interesant, în care îmi spunea să merg, e foarte interesant, așa, la Cafeneaua Odeon, unde, spunea domnul respectiv. El a venit pe acolo și Lenin. Și eu, domnul Laps, așa, uite. Ce domn, dar ce domn mi-a zis, măi? Mi se să mergeți la cofetăria Odeon din Zurich, acolo obișnuia să meargă Lenin, a fost și Mata Hari, Albert Einstein, Mussolini. Și, sigur, domnul mâine. O să vi-l dau mâine seară. Și am fost, am mers pe jos de la gară vreo, știu, 20 de minute și, într-adevăr, o să vă vorbesc acum și despre doamna Pintilii. Hai să vedem acum imaginea. Deci, acolo, într-adevăr, există, o să vedeți cum vă fac, dau un film. Afară sunt două panouri cu fotografii ale personalităților care au trecut pe acolo și este și Lenin. O să vă vedeți, am făcut un filmuleț acolo. În filmuleț am luat și din interior, o să vedeți din exterior și sigur, cadourilor, am filmat-o pe doamna Anca Pintilii, acolo unde era fotografia lui Lenin. Așa. Este foarte interesant următorul lucru. Când am ieșit, doamna a zis,
să facem o poză. Și zic, facem un selfie, nu? Zice, nu mă pricep. Și era un bărbat, așa, la vreo 40-50 de ani, și o doamnă, și care se uitau la pozele alea, da? Și o roagă pe doamnă, e foarte interesant ea, și din Elveția, să ne facă o poză. Și lea bărbatul și înainte de a ne face poza cu telefonul mobil al Ancăi, zice, sigur, ați venit pentru Lenin. Bă, opa, deja, ia uite-mă că țin știu, Lenin. Este foarte important. Ia să vedem filmulețul. Deci, stimați telespectatori, ați văzut. De ce mă preocupă? Pentru că Lenin, în toate, s-a scris mult despre Lenin la Zürich, ați văzut acolo, casa aceea a fost demolată, s-a reconstruit în 1971. Deci, a fost inițial pe vechea tabla aia, pe vechea casă, ea s-a demolat. Și o să vezi un paradox. Proprietarul acestei case nou construite a zis, bă, nu-mi puneți ceva cu Lenin că s-a devaluat. Și am înțeles că municipalitatea a zis, doamne, te despăgubim. Da. De ce este foarte important? Pentru că de aici, repet, Lenin a aflat vestea că a căzut țarul și că se pot întoarce la în Rusia. Ei erau, cum să zic, exilați, nu se puteau întoarce în Rusia, puseseră împotriva războiului. Apare această, și ca să ajungă în Rusia prin Suedia, a trebuit să treacă prin Germania. Într-un tren care se numea sigelat. El practic n-a fost sigelat, s-a făcut o convenție între, cu ajutorul elvețienilor, între Lenin și revoluționari, pe de-o parte, și autoritățile germane, care aveau interesul să ajungă cineva ca să destabilizeze Rusia, că era în război. De ce a preferat Germania? Din motiv că nicio țară din jur care era în Antantă nu voia să lăsă să treacă, pentru că avea interesul Kerensky, cei care au venit în locul țarului în februarie, să continue războiul. Stefan Zweig a scris un text celebru, Trenul sigelat, îl caut. Dacă îl știți pe undeva în variantă electronică sau într-o carte, vă rog frumos, trimiteți-mi și mie titlul cărții când mă întorc la București sau să o caut pe ocazie ro, pentru că e foarte important că acel tren, acea trecere a trenului e considerată unul din marele momente din istoria umanității, că dacă nu trecea cu trenul ăla, el se numea, nu era sigelat, era făcut, a fost o convenție, domnule, în acest tren, care erau și doi polițiști germani, grupul și Krupskaya și Lenin, era o linie cu creta care despărțea de partea, cum ar veni, care îi însoțeau. Și ei nu vorbeau direct, deci s-a făcut în așa fel încât să nu poată fi acuzat Lenin că e cu acordul autorității. Autoritatea a zis, bă, noi facem o chestie, e ca și cum Lenin ar trece pe la noi.
Dacă stați de vorbă cu noi, stă de vorbă, era un elvețian care însoțea, foarte interesant. Și toată lumea, păi dacă nu era mersul ăsta cu tren, nu știu, nu era, poate că nu era Revoluția Bolșevică. În 2017 am citit, s-a făcut aici, în gară, că ei au plecat de la gară cu ăsta, o reconstituire istorică a plecării. Au venit ăștia niște tipi care interpretau de teatru pe Lenin, acolo, acum au plecat foarte interesant. Un singur lucru să vă mai spun. Pentru că, așa cum discutam și cu doamna Anca, m-a pasionat prezența lui Lenin la Zürich pentru că avem acele, cum să spun, neliniștitoare sau misterioase răsturnări de destin. Și era Lenin aici, și de cu chirie. Da? Și e un amărât, teoretic, da? De ce a venit el la Zürich? A venit la Zürich, foarte important, că erau mai bune biblioteci decât la Berna. Și e tăcână care nu-i dădea nimeni. A căzut țarul, a pus mâna pe putere. Și asta mi-a amintit mie de momentul în care l-am văzut, eu v-am povestit la Teatrul Notara, eram prin 88, păi Ion Iliescu, acolo a venit la o premieră și mi-a zis așa în sinea mea, uite mă și pe ăsta, vreau să ia locul lui Ceaușescu, etena. Ei, uite că ia la locul. Nici mai niciodată. Vedeți pe unul care zice, și Lenin spunea la așa, bă, noi vom prelua puterea. Și a zis, hai bă, cum se răstoarnă după țară. Da, ia să vedem ce povestea foarte interesant. Hai să vă povestesc din memorie lui Krupskaya. Vedeți că Lenin începe să-mi crească stima. Spune așa. În toamna anului 1916 și începutul anului 1917, Ilie s-a confruntat în întregime în munca teoretică. El căuta să folosească tot timpul cât era deschisă biblioteca, parcă eram eu, da? Venea la bibliotecă fix la ora 9, stătea acolo până la 12, venea acasă fix la 12 și 10 minute, era în apropiere, între 12 și 1 biblioteca era închisă, după masă mergea din nou la bibliotecă și rămânea acolo până la ora 6, bă, aproape cât eram eu la bar, biblioteca, da. Acasă nu prea avea condiții de lucru. Deși camera noastră era luminoasă, fereastra dădea într-o curte unde domnea o duhoare insuportabilă, din pricină că se afla o fabrică de mezeluri, așa e alături. Da? Deschideam fereastra numai noaptea târziu. Joia după masă, când biblioteca era închisă, plecam pe munte, pe Zürichberg. Când venea de la bibliotecă, Ili își cumpăra cu de obicei două batoane de ciocolată, cu nuci învelite în hârtie albastră care costau câte 15 centime. După masă luam această ciocolată și cărțile și plecam pe munte unde el le citea. Este senzațional amănuntele acestea despre personalitatea lui Lenin. Toți spun că și aici nu-i plăcea să meargă la restaurant. El era cu biblioteca. De ce se ducea la Odeon aici? Că își bea cafea acolo. Nu. Și pentru că erau ziare, pe vremea respectivă, acum nu mai sunt, se citeau și ziarele la cafenelele astea și barurile erau pe gratis, ziarele din ziua aia. Și ca să nu plătesc, se ducea și cu bănuți că bea și cafea. Da. Câteva cuvinte despre prietena noastră, Anca. V-am spus, este într-un sat de munte, este căsătorită cu un elvețian, are doi copii, e un personaj interesant, este unul din puținii români din ultimii ani, ai mei, ultimii ani, care am discutat literatură. Domnia s-a făcut filologia, e din Iași, a venit în 2006 în Elveția, a făcut la Cluj studii europene și găsește cu greu acum un loc de muncă, un loc. Au lucrat și în domeniul acesta internațional, soțul lucrează în domeniul financiar băncilor,
a făcut filologia liceul și apoi s-a hotărât s-a gândit că să facă o facultate mai practică. Este pasionată de literatură. Mi-a spus că l-a redescoperit pe Sadoveanu după ce am vorbit eu, deci este unul din telespectatorii mei care îl interesează mai puțin politica și mai mult literatura și a ajuns la concluzia cât de prost să predea Sadoveanu la școală. A văzut filmul cu Olena, a fost și la ruși în timpul campionatului mondial, în timpul campionatului de fotbal, de pe vremea, am înțeles că au soțit echipa Elveției, nu știu, mi-a povestit foarte, a vorbit foarte frumos despre Rusia, Moscova, a impresionat-o. Da, și pe mine m-a impresionat câteva. Deci, iată că mai sunt și români care se preocupă de cultură. I-am spus să citească neapărat Creanga de Aur. Am zis că nu trimită mesaj, nimic, nimic, nimic. Așa că să fac o destăinuire, era impresionat, voia să o cunoască pe Cora Muntean, probabil că și corespundează, și surprinzător pe Ana Maria, care este producătoarea lui Marius Stucă. Am înțeles că în multe rânduri Marius Stucă îi spune microfon pentru că Ana Maria e producătoare și în regie, e destul de sever. Da.